mersi pentru că bine v-am regăsit la ultimul meu episod de Clubul de Diamant. Noi să facem în ultimul episod, să facem, știți ce mă refer, bubui, explozii. Dar și nu uitați să lăsați un like, bum. Hai să ne dăm pe creativ. Nu se-mi pare rău de lume. Da, noi ne-am chinuit, nu chiar ne-am chinuit. Dar haide, creativ, ca să șterg. Sau așa mai dau foc eu. Fire. Fire aspect. Flame. Și o daltă, unde-i daltă? Trag, uite. Tam. Lăguiește un pic. Lăguiește. Să bubuim asta. Și un pic. De ce îmi lăguiește așa tare? Haide să explodăm cu TNT. Da. Explodăm cu TNT. Explodăm cu TNT. Explodăm cu TNT. Explodăm cu TNT. Explodăm cu TNT, gata. Hai să facem apa. Ui, chiar și oile, frate. Aici hăsuța mea, ferma. Da, cam n-am făcut multe episoade. Pentru că am găsit un set mai șmecher nou și vreau să fac un episod nou. O nouă serie. Nu o să am cluburi de-astea. De survival. Să fie clubul de diamant. Chestii triste. Dar eu mai am apă, am salvat-o. Poate să salvat. Distrugem astea. Să fim loc. Să trec. Distrugem tot. Să distrugem tot. Absolut tot în calea noastră. Să dăm foc.
Hai mai sus. Ce locuiești așa? Gata, ue. Ce-mi plăcuiești, oh my god. M-am bucuit tot pe aici. Tot. Carnea de vacă, expel. Tot, ruină. Puteți să vedeți cu ochii. Toți. Uitați. Să nu mai rămână nimic din mine. Puteți să vedeți la câte TNT-uri îmi lăguiește mie și la câte vouă. Hai punem la 4 TNT-uri. La 8. Câte am pus? 1, 2, 3, 6 blocuri. 7, 8, 9, 10. La 10 blocuri lăguiește, dar să fiți lângă. Nu mi-a lăguit așa. 10 blocuri. Hai la 12. La 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, pe tent sau lângă. Mi-a lăguit. Să vedem. 12 la 14. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 25, 26, 27, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Nu credeți, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27, 31, 32, 33, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 2, stăm foc, pa. Ce lăguiește! Oh my god! La 40 de TNT-uri. Hai mai multe. Ce frate, stai seama cât am făcut, nu chiar multe. E peste 40 de TNT-uri. Mai mult de 40. Am fost acum. Ce zice, mi-l locuiește? Ce ziceți?
Stau aici pe tente, așa să stați și voi. My God, ce lag! Enorm! Ce lăguiește, mai. S-a făcut alea să nu mai le văd. Oh my God. Da, jucăm o să încheie episodul. Eu am fost pe încolo. La revedere. Pa!